Zice povestea că de mult de tot, trăia un împărat pe cât de bogat, pe atât de hapsân și de doritor de înavuțire. Și avea împăratul palate mărețe și grădini înfloritoare, despre a căror faimă se dusese vestea peste mări și țări. Și dacă afla împăratul că în cutare ori cutare colț de lume se găseau frumuseți ca ale lui, se mânia apric și nu se liniștea până ce nu înfăptuia altele și mai minunate. Și atunci își râdea în barbă, îl cuprindea mândria și nu se mai sătura privindu-le. Iar dacă se împotrivea cineva semeției lui, o furie cumplită îl stăpânea. Să pleci! Să pleci din casa mea! Să nu aștept să spun a doua oară! Tată! Nici nu vreau să te mai aud! Așa ceva nu s-a mai pomenit pe lumea asta. Un copil să se împotrivească tatălui său. Un copil! Dar nu e dreaptă hotărârea ta, tată. Și apoi nu mai sunt un copil. Oricâți ani ai avea, tot copilul meu ești. Adică ai fost. De azi înainte să nu te mai văd înaintea ochilor. Dar ești nedrept, tată. N-auzi ce-am spus? Ana, ia-ți zestrea. Nu meriți mai mult decât acest ban de tinichea. Și să nu te mai văd niciodată. Tată, cât de mult ai să dorești să mă mai poți vedea. Nimic nu-i mai necruțător ca nedreptatea. Și ești nedrept. Și tot povestea zice că, alungată, fata de împărat a pornit-o în lume. De atunci au trecut ani și nimeni n-a mai văzut-o și nimeni nu mai știa dacă mai trăia ori se prăpădise. Într-o zi, numai ce vine la împărat unul dintre supușii săi și cu multă smerenie îi zice: Știu, mărite, că stăpânul meu n-are vreme de pierdut cu netrebnic ca mine. Îndură-te și pleacă-ți urechea la păcătoasele-mi cuvinte, că mult bine și multă fericire are să cadă peste luminata-ți frunte. Dar cum de-ai îndrăznit să ajungi până la mine, slugă netrebnică ce ești? Ai să plătești scump această cutezanță și straja. Cum de te-a lăsat? Hei, cineva! Am să pun să ți se taie capul și ție și strajii. Capul străjerului pe care îl ceri este tot cel de pe umerii mei, măria ta. Vrei să spui că ești însuși străjerul? Cine altul ar fi putut pătrunde până la tine? Mie. Te iert pentru îndrăzneala de a fi pătruns în atacul meu. Ia și punga asta și părăsește hotarul împărăției mele. Du-te și fii bucuros că ți-am cruțat viața și că ți-am dăruit această pungă cu bani. Vai, stăpâne, cum ar putea să se bucure oceanul dacă în apele lui s-ar mai strecura un pârâiaș? Cu cât s-ar mai înălța un munte peste care vântul ar pune o brumă de pământ? De poruncești să plec, mă-i pregăti de drum. Dar punga nu pot să o primesc. Nu poți? Nu, măria ta. E mai mare gaura pe care o lasă decât cea pe care o socotești că o poate umble. Rămâi cu bine. Adică să nu primești punga? Cum? Nu visezi oare? Nu, sunt treaz. Cu adevărat sunt treaz. Dar de așa, spune-mi tâlcul vorbelor tale. Ce se ascunde în dărătul lor? Cine ești, omule? Sunt o supusă sluga măriei tale. O slugă mai bogată ca stăpânul ei? Atunci ce ai vrut de la mine? Pentru ce ai venit? Pentru că oamenii nu pot ajunge să-ți spună păsul lor. Păsul lor? Care păs? Vrei poate să-i oploșesc în jurul mesei mele? Să le schimb bordeele în palate? Să le dau încălțările mele cele mai scumpe ca să le crut picioarele de spini? Să le torni în fântâni miere și să umplu văzduhul cu miros de ambră? Să le întind ulcele cu lapte în care să-și frăgezească pielea? Să le stăvilesc vânturile? Să îmbrânzesc iernile? Să-i feresc de arșița soarelui? Să le iau moartea? Ce să le fac? Ce să le dau? Mă iartă, măria ta, stăpâne, dar ei, sărmanii, nu gândesc să le dai, ci dimpotrivă să le iei. Să le iau? Da. Cum? Să le iei din birul greu pe care îl tot urci mereu. Foamea și bolile stăpânesc mai presus de tine toate bordeele. Vlaga le este subtă până la oase, iar pe moșia ta copiii nu mai ajung să vadă lumina zilei.
Moartea nu mai prividește de la un hotar la altul. Și la mine? La mine nu te gândești? M-am gândit, vezi bine că m-am gândit. Vei avea atâta aur că nu o să poată încăpea în toată vistieria. Poate tot aurul din lume. Atâta aur că dacă l-ai preface în galben, n-ai ști să-i numeri. Dovedește-mi asta. Și scutezi de biruri. Dovedesc. În zori fii gata de plecare. Și chiar de-a doua zi, împăratul, însoțit de câțiva credincioși, a pornit la drum. Mai e puțin și dăm peste străjile de hotar. Mergem de câteva zile și... E chiar la hotar ceea ce căută măria ta. Poruncesc să se facă popas. Popas! Popas! Să se dea apă cailor. Adăpare! Să se golească de merinde toate legăturile și dăsagii și să fie pregătite pentru încărcătură. Să se golească de merinde! După popas, au pornit-o și mai repede. Au trecut peste câmpii și văi, peste munți și ape și s-au oprit la poalele unui deal. La rădăcina unui copac bătrân, care se vede treaba că fusese pus drept semn, călăuza a început să sape. Și-a săpat până ce deodată a dat peste un sipet pe cât de mare, pe atât de greu. Desfăcându-i capacul, a scos la iveală numai și numai bulgări de aur. Privește, măria ta, să nu crezi ochilor. Aur! Aur curat! Aur! Doar una din comorile care te așteaptă. Și celelalte? Sunt și celelalte. Să mi le arăți pe toate. Mă iartă, stăpâne, dar măria ta mi-a cerut doar o singură dovadă. Stăpânul tău nu-și calcă cuvântul și ca să-ți dovedesc, voi da pe loc porunca. Să vină o strajă! Hei, tu de acolo! Mă închin în fața măriei tale. În mare grabă du veste tuturor supușilor mei că de mâine, de la răsăritul soarelui și cât o-i stăpâni eu, pe aceste pământuri se șterge birul. Iar de va fi împotrivire din partea mai marilor supușilor mei, cu pedeapsa, cu moartea se va plăti. Iată însemnul peceții mele pentru a fi crezut. Voi alerga, stăpâne. Așa. Și acum arată-mi toate comorile. Bine, măria ta, așteaptă-mă aici. Da, dar te grăbește? Da, măria. De cum a plecat călăuza, împăratul a și pus gând de pierzanie celui căruia îi poruncise să ducă vestea ștergerii de bir. În mare grabă a chemat o slugă de încredere și i-a dat poruncă. Poruncă, măria ta. Aleargă cât mai iute. Scurtează-i drumul și drept mărturie să-mi aduci capul. Prea bine, măria. Capul și însemnul peceții ce i-am dat. Iată și răsplata credinței tale. Ține această pungă. În timp ce împăratul privea bulgării de aur ai comorii, prin preajma cortului numai ce apăru o bătrână gârbovită de povara anilor. De cum o văzu, una din sluji se grăbi să o înfățișeze împăratului. Ai milă de o bătrână care ar putea să-ți fie mamă. Ce-i cu ea? De ce ai adus-o? Era foame, măria ta. Nu te-am întrebat, femeie. S-a strecurat în tabără, măria ta. Măria ta, ai milă. Bărbatul meu din tinerețe și cât l-o mai ține pământul, ți-a fost slugă credincioasă de pază la hotar. Acum ani și sărăcia l-au doborât. Până s-o pierde numai chin pe zilișoarele lui. Am îndrăznit să iau din merindele pe care măria ta a poruncit slujitorilor lui să le lepede. Și de ce să le arunce și noi să murim de foame? Nu-i păcat? Această babă să fie alungată, iar resturile de bucate să-l se puie foc, să nu mai fie prilej de ispită. Haide! Am înțeles, măria ta. Am sosit, măria ta. Să mergem. S-a nimerit să aud vorbele bătrânei. Ce-ar pierde măria ta dacă golind de sagi de merinde pentru a încărca cu aur, era stupa gura acestor necăjiți? Mai bine să fie aruncate? Lupului să-i făgăduiești oasele, carnea
și o ia singur. Lor dă-le cea mai mică stea și au să râvnească la tot soarele. Iar altora un ban și au să râvnească la toată punga. O pungă și au să râvnească la o comoară. O comoară și au să râvnească la tot aurul din lume. Ai văzut cât de bine mă înțelegi? N-au apucat să părăsească tabăra, că numai ce este adusă împăratului o altă bătrână. Iar a venit baba asta! O, mărite, e prima dată când ochii mei văd luminata-ți față. Și ce vrei? Stăpâne, sunt de prin părțile locului și mulțumim măriei tale, nu ne plângem de traiul vieții. Dar nimic nu ne mai folosește. Fata noastră, singura noastră copilă, a venit pe lume cu mare beteșug. Și stăpânul tău e vraci să ți-o îndrăvenească? Alta e suferința, mărite Doamne. E așa de urâtă sărmana că nu o putem scoate din casă de sluțenie. I-a venit de mult vremea să-și facă un rost pe lumea asta. Dar cine să se apropie? Noi, părinții, ne-om stinge curând și am vrea să murim cu inima împăcată. Ar fi un olog care ne-ar scăpa de păcat. Dar ologul nu ne ia de pe cap decât dacă îi punem în mână un ban de aur. Îndură-te și milostivește-ne, stăpâne. Aur? Ologul vrea aur. Să fie căutat acest netrebnic și să-i se scoată ochii. Așa nu o să-i mai vadă urâțenia. Îndură-te pentru el, păcătosul. Nu înțelegi să pleci, femeie. De ce super pe măria sa? Ia ca bătrânicu, ține banul ăsta și să fie fericiți. Două zile în șir, toate slugile împăratului au săpat sub un munte. Și, într-un târziu, un sipet și mai mare a văzut lumina zilei. O bogăție fără seamăn. Am tot aurul din lume. În fața lui se va pleca tot ce e suflarea pământului. Că ce prețuiește mai mult decât aurul? Din aur voi dura castele și mai minunate. Voi poli tulpinele copacilor. Voi țintui hamurile cailor. Iar butcile împărătești vor fi de aur. Totul va fi de aur. Aur. Ce mă privești astfel? Da, desigur. Da, va trebui să-ți mulțumesc pentru asta. Mi-ai mulțumit, măria ta. Da, parcă ai vrea și o împărțeală. N-aș vrea, măria ta. Și nu o să spui nimănui de unde am atâta bogăție? Nu o să spun, măria ta. Cum dovedești? Ținând totdeauna gura plină cu galbeni. Ești isteț. Da, gura ta va fi în stare să amuțească. Nu o să spui. Nu, măria ta. Sunt sigur că nu o să spui. Mulțumesc măriei tale pentru gândurile bune. Ascultă. Da, măria ta. N-ai băgat de seamă că nu te-am întrebat de unde știi de comori? Cum de nu, măria ta? Și? Și am așteptat să mă întrebi. Ia că a venit vremea să aflu. Și timpul să răspund. Ha. Aceste comori au fost îngropate pe unde ai văzut, măria ta, de către străbunicii măriei tale. Pe atunci moșia era prădată deseori și așa au fost ascunse pentru păstrare. Dar ce folos? Pe împărat l-au luat ostatec și sărmanul și-a aflat sfârșitul în grele chinuri, departe de rosturile lui. Aha. De aceste bogății n-a știut decât un singur om. Un slujitor credincios care n-a încredințat taina decât fiul lui său. Și astfel, din tată în fiu, s-a păstrat taina până la mine. Nici eu nu ți-aș fi spus dacă n-ar fi trebuit să cer alinare pentru supușii măriei tale. Alinare? Dar cui datorezi eu alinare? Măria ta, ți-ai dat cuvântul. Nu ai dreptul să-l calci. Îndrăznești să mă înfrunți? Slujitori! Poruncă, măria ta. Împingeți-l în grota aceea! Rămâniți stângul la ei! Așa! Aici îți vei sfârși zilele. Truba îți va ține loc de mormânt. Puternic și bogat.
din lume și cu aur. Pregătiți-vă de întoarcere. Înțeles, Maria ta. Zadarnic a căutat să scape cel închis în grotă. Tăcerea din jur îl îngrozea, dar și mai mult îl secătuia întunecimea care îl înconjura acolo, în măruntaiele pământului. Și cum sta el așa și-și aștepta sfârșitul, numai ce se auzi un glas. Ridică lespedea de piatră pe care stai și vei da peste o galerie. Mergi prin galerie până la capătul ei și acolo te voi aștepta. Cum îmi bâjeie capul și ce amețeală m-a cuprins. Parcă au început să vorbească și pietrele. Ba nu, vântul. Vântul strecurat printre stâncile pământului a început să șuiere. Nu-i vântul, eu sunt bătrâna. Bătrâna? Care bătrână? Bătrâna căreia i-ai dat banul de aur. Cruță-mă, nu-mi pomeni de aur. Ridică lespedea. Nu pot, m-au părăsit puterile. Hai, încearcă. E atât de ușoară. Haide, te aștept. Când ieși la lumina soarelui, ține ochii închiși. Altminteri, vei pierde ultima și cea mai de preț comoară. Vei pierde vederea. Așa. Hai. Vino. Vino. Așa. Acum deschide ochii. Minune! Nu mi-a fost dat să văd o asemenea frumusețe de fată. Ție trebuie să-ți mulțumesc. Credeam că nu-i vis. Păi nici nu e. Privește soarele și bucură-te de lumina lui. Ba da, visez cu ochii deschiși. Ba nu? Ce-i spune trista soarta vieții mele? Acela care ți-a hărăzit pieirea e tatăl meu. Ești fiica împăratului? Da. Plecând izgonită din palat, am rătăcit prin lume. M-am tocmit slujnică la casa unui vrăjitor, care de cum m-a văzut și știindu-mă fată de împărat, m-a cerut de soție pentru fiul său, un om hâd și rău. Neprimind, mi-a luat tinerețea și m-a blestemat să-mi târăsc bătrânețele până voi putea să înduple cu om să-mi dăruiască un ban de aur. Dar unde să fi găsit un asemenea om? Acum înțeleg. Și pentru binele ce mi l-ai făcut, iată, îmbracă straile acestea, ține legătura pe care ți-o dăruiesc și pornește la castelul stăpânului pentru judecată. De cum ajungi, prefă-te într-un negustor de pietre scumpe care, auzind de bogăția împăratului, a venit să-i vândă juvaieruri de preț. Numai nu uita, dacă vrei să vezi aceste neasemuit de frumoase podoabe, să nu le privești pe toate odată la lumina soarelui. Bine. Hai, grăbește! Nu știu cum să-ți mulțumesc pentru bunătatea ta. Simt că mă cuprinde o vâlvătaie în piept, puterile mi se adună, sfârșeala se topește ca ceara unei lumânări, iar privirea mi se aprinde. Dar te grăbește. Da, bine. Uite, ia care la cuța și pornește. Și nu uita sfatul pe care ți l-am dat. Rămâi cu bine, frumoasă zână. Și sluga porni ca vântul. De cum ajunse la castel, ceru să fie înfățișat stăpânului spre a-i vinde juvaierurile sale. Dar cu multă zarvă se putea pătrunde la împărat. Negustorule, măria sa spune să-mi dai avuția ta și, dacă se învoiește, plata îți va fi trimisă. Zi atunci stăpânului tău că negustorul de pietre scumpe o să-și cate de drum. Marfa pe care o am e prea scumpă pentru a o lăsa. Și apoi, poate stăpânul tău nu o cumpără. Cum? De ce să pierd timpul? Te las cu bine. Stai, negustorule. Stai. Măria sa. Mă plec în fața măriei tale, stăpâne. Ascultă, negustorule. Dacă marfa este precum spui, m-oi osteni să-ți o văd. Dacă-i de rând, du-te de unde ai venit. Măria ta, am juvaieruri cum altele nu-s pe lume, bătute în cele mai scumpe pietre.
Numai dacă ne-om putea tocmi, că prețul lor tare este mare. Din preț ne-om înțelege. Să fie lăsat să intre. Hai, vino. Da, Maria ta. Intră aici, că e mai mult soare și îi se văd apele mai bine. Ți-a arătat doar unul dintre ele. Prețuiește 1000 de galbeni, Maria ta. Omule, nu ești în toate mințile? 1000 de galbeni? Și încă e puțin. Ia, privește-l, stăpâne. Așa ceva n-am mai văzut. Ce strălucire! Haide, mai scoate, mai scoate, scoate-le pe toate. Să-mi fie cu iertare, Maria ta. Stăpâne, dar mie că nu o să ai atât aur ca să le poți plăti. Nici nu o să le plătesc. Cum? Dă-mi legătura. De vrei să rămâi cu zile? Maria ta vrea să mă jefuiască? Dă-mi-o de bunăvoie. Sau să se căiască? Poruncesc să-mi dai legătura. Hei, cineva! Dacă așa e voia Mariei tale... Dă-mi-o! Ține-o, Maria ta. Așa. Să le privesc. Să văd minunăția. Ochi. Nu mai văd. Mi-a luat lumina ochilor. Nu mai văd. O tavă de jeratic mi-a cuprins ochii. Unde e aurul? Aurul meu. Unde sunt bogățiile mele? Nu le mai văd. Duceți-mă la bogățiile mele. Duceți-mă. Pe aici, Maria ta. Zână. Cine ești? Cine ești tu, că nu te văd? O slujnică a Măriei tale. Da. Bună slujnică. Du-mă. Eu nu mai văd. Iată, în încăperea aceasta sunt bogățiile tale. Îți mulțumesc, bună slujnică. Ce n-aș da să mai pot vedea măcar puțin, cât de puțin. Acum e târziu, stăpâne. Cât de târziu e. Un singur ban fermecat ți-ar mai putea întoarce vederea. Un ban pe care l-ai dat fiicei tale când ai alungat-o pentru că a îndrăznit să te înfrunte în nelegiuirile tale. De unde știi? De unde știi? Unde-i fata? Să fie căutată și să-i se ia banul. Da, atunci fata ta va trebui să se întoarcă la părintele ei. Da, să se întoarcă. Și să fie așa cum era mai înainte. Să fie. Și să facă dreptate. Să o facă. Și nu o să te mai superi pe ea? Nu. Dar Maria ta, când a alungat-o, i-a spus că nu vrei să o mai vezi niciodată. Căutați-mi, fiica. Căutați-mă. Nimic nu-i mai scump ca ochii. Căldura soarelui o simți și de la un braț de vreascuri, dar lumina lui... Ce folos că am tot aurul din lume? Zgomotul fără strălucire e ca un fier mort. Și dacă fiica ta a pierdut banul? Nu se poate. Și dacă acest ban a fost găsit de o slugă de-a ta? Să se cerceteze toate slugile. Dar dacă acea slugă a fost osândită să piară, deși ți-a dat comorile pe care le ai? Să se dezgroape locul acela, să se caute banul. Și dacă omul acela trăiește? Să-i se răscumpere plătindu-i se oricât. Mărite împărate, aceea pe care o auzi nu ți-e slujnică, ci fiică. Dacă ești fiica mea... Nu rosti vorbele pe care le simți. Le înțeleg foarte bine. Ține zestrea mea, banul pe care mi l-ai dat la plecare, și freacă-ți ochii cu el. Da, dă-mi banul, dă-mi-l. Încep să văd. Dar unde mă aflu aici? Aici nu e aurul meu. Aici sunt bani vechi de fier și de aramă. Bani fără folos. Oare nu valorau la fel ca aurul atunci când nu-i vedeai? Atât de scump să se plătească vederea? E mult prea puțin, Maria ta. Și tu ești aici, negustorule de juvaieruri. Unde sunt juvaierurile? Aici. Unde aici? În fața ta. Nu le văd. Pentru că nu-ți dai seama. Da, sunt încă zdruncinat. Tată, binecuvântează-ne. Binecuvântează-ne să fim fericiți împreună. Binecuvântează-ne. Bine, vă binecuvântez.